și își revine. Ține. Încă puțin, dar nu ține aceasta, deși era la sol. Ceea ce vreau să vă dezvălui din nou, doar vouă, și ceea ce concurenții nu știu și nici nu vor afla în această seară, este faptul că este ultimul Consiliu Tribal de aici. Am dormit îngrozitor. Pe când crezi că ai zile bune și că dormi bine și că începi să te acomodezi, te lovește câte o noapte din asta în care te foiești, te trezești. Am visat-o și pe mama mea, o visez deja de câteva nopți. Nu este bine în vis. Probabil își face foarte multe griji pentru mine. În dimineața asta sunt puțin chiaun. Cred că am dormit undeva vreo 10-11 ore, lucru care nu stă tocmai în obișnuință și sunt cam năuc. Se și poate vedea pe parcursul traseelor mele și în jocurile mele că îmi doresc foarte mult victoria. Sunt sătulă să pierd, însă nu ține totul de mine. Aici suntem o echipă, schimbăm fila, e o nouă poveste și trebuie să scriem astăzi victorie în Cartea Leoparzilor. Abia aștept, plec super motivat, super încrezător. Sper ca victoria să fie incredibilă, grandioasă, cum am mai spus. Hai, dragonii! A treia zi a săptămânii de Survivor, Națiune Survivor România. Vă aduceți aminte cum au intrat marea majoritate a concurenților noștri în Survivor? Au intrat la bordul unei corabii de pirați. Că erați pirați, că sunteți acum dragoni și leoparzi, eu vă spun, bine ați venit la joc! Unii dintre voi ați venit din exil, alții v-ați alăturat ulterior. Însă în momentul ăsta sunteți toți parte din povestea Survivor România 2025. Vă mulțumesc fiecăruia în parte și tuturor. O fac mai rar la joc, de regulă în Consiliu, pentru că rezistați, pentru că existați și pentru că persistați în povestea asta a înduranței. Fiecare dintre voi sunteți un supraviețuitor și încă o dată vreau să știe națiunea, așa cum o știe, că veniți din camp, acolo unde se trăiește cum se trăiește, mâncați cum mâncați și mai ales luptați în aceste condiții. Poate nu se vede acolo acasă, bate așa vântul, zici că e frumos, e soare, este, dar ei au reușit să adapteze condiții meteo, să le numim așa, pe care acasă, acolo, ne plângem că e soare, că poate e mai, nu știu, nu e umbră. Ei sunt în soarele fierbinte dominican și aceștia sunt Survivor România 2025. Acestea fiind spuse, tot voi, cei de la verde mai ales, spuneți lucrurile poate mai mult decât ceilalți verde în față. Izabela. Da, domnul Dan. Și Diandra. Noi n-am apucat, păi nu, păi de asta suntem aici. Ce s-a întâmplat? Voi două ați avut un conflict verbal, într-o măsură. Spuneți-mi, s-a rezolvat, s-a adaptat, s-a depășit, mai ales în contextul în care s-a pierdut jocul de imunitate. Iar tu, Diandra, spuneai că ar putea fi de bun augur până la urmă această înfrângere. Păi este de bun augur pentru cel care a câștigat. Imunitatea de colan. În rest, legat de Izabela,
Am îngropat securea războiului, dar din punctul meu de vedere eu o să păstrez o distanță. Consider că nu prea mai avem foarte multe discuții în afara unui salut, ce faci, cum ești și atât. Este a doua oară când se întâmplă niște chestii între noi. Eu nu mai îmi doresc să trec peste ele, am iertat, dar consider că suntem mai bine de la distanță. Ăsta este punctul meu de vedere. Chiar și fizic sunteți acum la o distanță, pe covor. Diandra, poate fi Izabela, în opinia ta, un factor care a influențat rezultatele mai slabe ale tribului? Nu neapărat mai slabe ale tribului, aici fiecare vine cu competențele sale personale. Au fost momente în care Izabela a luat punct și nu am luat alții, au fost momente în care am luat noi punct și nu a luat Izabela, dar simt o doză de toxicitate la ea, în felul în care vorbește, în felul în care se comportă, în timbrul ei vocal și eu personal de asta prefer să păstrez distanța. În rest, cu siguranță este și ea un om cum se cade pentru alții, cu siguranță au oamenii ei care o iubesc, nu contest asta, fiecare îi avem, dar nu face parte din oamenii cu care eu am de-a face acasă și mă refer aici strict la felul în care gestionează anumite situații, felul în care vorbește cu anumiți oameni, felul în care se exprimă, faptul că nu spune de foarte multe ori te rog, mulțumesc, are așa o chestie ca și cum dă ordine, nu are grijă la tonul ei și își țin minte că prima dată a pus-o pe seama că trebuie să vă obișnuiți așa cu mine. Eu nu consider că fiecare trebuie să devenim de la zi la zi o versiune mai bună a noastră și să nu punem un paravan în spatele căruia să ne ascundem, că așa sunt eu și trebuie să mă acceptați așa cum sunt. Cum e Izabela? Cum ești tu și cum Domnul e Dan, eu spun te rog, spun și mulțumesc de fiecare dată și ei când i-am cerut ceva, i-am spus te rog, i-am și mulțumit pentru serviciile pe care le-a făcut pentru mine sau poate că m-a ajutat cu ceva. Dacă asta este opinia ei, eu respect, decizia ei, eu respect. Eu consider că sunt cum trebuie să fiu cu toată lumea. Timbrul meu vocal este într-adevăr mai ascuțit, să spun așa, pentru că sunt și mamă și tată și trebuie să fiu și bărbat și femeie în același timp. Oamenii de acasă mă știu, îmi știu sufletul. În viața asta am două binecuvântări și o realizare. Binecuvântările mele sunt tata, băiatul meu, familia mea și realizarea că la 25 de ani sunt în acest TV show. Pentru că mulți alții de acasă și-au dorit să ajungă aici și n-au ajuns. Eu îi mulțumesc lui Dumnezeu că am ajuns și iau totul așa cum vine, că pierd, câștig, știu sigur că când ajung acasă sunt o învingătoare și o câștigătoare pentru cei de acasă și pentru familia mea și pentru cei care mă iubesc. Fii atentă, Izabela, tu acasă, că tu aici ai mai ostilizat. O avem și pe Larisa, o avem pe Diandra, ai și din tribul advers. Tu obțineai același efect și acasă? Domnul Dan, acasă am foarte multe persoane care mă iubesc pentru felul meu de a fi. Eu spun lucrurile pe față, pe nume, numai oamenii frustrați se supără pe treaba asta și oamenii care nu acceptă realitatea și adevărul, eu asta consider. Acasă am tot ce am nevoie și apreciez, de când sunt aici apreciez mai mult ce am acasă. Mama, tata, prieteni, Raluca, toți de acasă vă iubesc mult, băiatul meu Dominic, vă iubesc și credeți-mă că aici am învățat să apreciez totul, și lucrurile mici sunt de apreciat, pentru că azi noapte ne-a plouat pe fiecare în parte, ne-am trezit fleașcă toți și stăteam și mă gândeam, Doamne, nu apreciez ce am acasă, că am un acoperiș deasupra capului, că am ce să mănânc, că mă trezesc într-un pat călduros, adică n-am apreciat nimic din toate astea până când am ajuns aici. Iar oamenii de acasă care nu știți și vă dați cu părerea că aici nu este așa cum trăim, fix așa este. Fix așa trăim, în frig, în soare, în ploaie, nemâncați. Noi suntem, așa trăim aici. La Dragoni, Vasile, Da, capitane. ați câștigat imunitatea, însă tu ai pierdut un bun de preț ieri. Am intrat noi în apă să îl căutăm, dar nu... Și știi că am intrat și eu după aia și n-am reușit, singur.
Vasile, cum te simți în momentul ăsta în fața unei noi provocări și știind totuși că în momentul ăsta cumva s-a metabolizat acea bucățică până la urmă de metal prețios are un corespondent în sufletul vostru? Da, capitane, nu pot să spun că sunt 100%, nu știu cum să zic, încă simt tristețe, nu mi-a trecut 100%, dar așa cum am mai vorbit și cu colegii și cu colegii de la Leoparzi, anul acesta eu și cu soția mea facem 10 ani și mă gândesc că ăsta a fost un semn de a ne reînnoi jurămintele și am înțeles că pe lângă nunta de argint și nunta de aur există și această nuntă de bronz, care s-ar face la 10 ani. Așa se pare, nu știu, nu mă pricep să Așa mi s-a spus. Da, serios, așa e. Deci probabil că de fapt ăsta a fost un semn. Din câte știu, nu mulți fac această nuntă de bronz, dar poate pentru noi este un semn, pentru mine și soția mea este un semn să facem această nuntă de bronz și să fie de fapt un motiv de sărbătoare, de petrecere și nu un motiv de tristețe sau ceva negativ. Probabil că în 2-3 zile o să-mi treacă tot acest sentiment, pentru că m-am obișnuit cu acea verighetă, aveam și un tic, tot timpul o mișcam, n-am dat-o niciodată jos de la mână de când am pus-o pe deget și da, îmi lipsește, simt că îmi lipsește, dar o să fac, nu știu, o să încerc să caut ceva pe insulă, să-mi pun ceva aici la deget, să confecționez ceva astfel încât să mă ducă cu gândul la acea verighetă și să mă gândesc că totul va fi bine și că asta e, așa a fost să fie. Deci astăzi avem jocul Provizii! Hai să dăm cu energie pe această idee a proviziilor. Ce provizii credeți că veți câștiga? Păstăi. 3, 2, 1 și Hell Energy, Și ce mai avem? partenerul tău în fața provocărilor, va face ca tribul câștigător să primească câte o doză de Hell Energy pe care o va savura chiar aici, după joc. Ce aveți de făcut? Acest joc de care vorbeam și care se află în fața noastră stă pe niște șine, pe 2 trasee, această cutie, care înăuntru va avea provizii. Fiecare punct are provizii. Fiecare echipă trage și obține provizii. Iar câștigătorii, tribul generic care va câștiga, se va răcori cu această băutură minunată. Și jucăm până la cât să fie? 7. 7! Asta este, într-adevăr. Deci, dragilor, regulile de engagement sunt destul de clare. Frânghia asta are undeva la 7 metri, 7 metri jumate. Voi trageți după inel. Fiecare. Nu aveți voie să depășiți acea trasă care practic vine în continuare a șinelor. Trageți cu forța brațelor, fără, evident, ajutor. Fată, băiat, băiat, fată, deci în echipe mixte. Și trageți până când sunt câte 2 stegulețe, ăla e marcajul la care dacă mi-am tras cutia cu proviziile după acel marcaj, înseamnă că aparține de fapt și de drept echipei care luptă. Ne revedem direct cu ei la Joc Națiune! Vreau să-i aplaudăm, vreau să ne bucurăm de ei, iar ei vreau să se bucure de proviziile pe care le vor câștiga cu adevărat. Sudoarea frunții, forța brațelor. Baftă! Primul punct al acestui joc în premieră la Survivor. Luptă pe nevăzute, concurenții nu știu ce este în cutia cu comori, dar sigur este o comoară, jocul de provizii. Adina Laurențiu, Ina Șan și Vasile dau prima bătălie. Trag pentru comoară. Atenție! Pregătiți-vă! Cu regulă clară de tragere, iată, sunt acolo circa 25 de metri. Bravo! Bravo!
securizează poziția în zona centrală. Revine Vasile cu Inașan. Adina și Laurențiu trag pentru tribul leoparzilor. Prinde călcâiele și lasă pe spate, Ina. În câte momente am vorbit despre atrage pentru tribul tău și iată în acest moment trag câte două perechi, Adina și Laurențiu, o bucată din această parâmă, această sfoară, exact ca în vremea piraților caraibieni, tranșează o problemă, o situație, o comoară în cazul nostru, încă puțin, iată a patinat acolo perechea Inașan Vasile în favoarea celor doi, Adina și Laurențiu, însă reușesc să țină, să securizeze cei doi. Dragoni în acest moment, iată, se apropie încet, dar sigur acest cufăr de partea fanionului verde, foarte aproape acolo, la fanion. Și în acest moment, iată, a trecut de fanion, a ajuns la el, 1-0 pentru tribul leoparzi. Perechea Adina Laurențiu au adus punctul. Nu are nicio șansă. Perfect, e ok, e ok. Nicio șansă. Așa, mă, trebuie să fie proviziile. Putem vedea proviziile. Deci cu călcâiele așa sunt dezechilibrată și cad. Ia să vedem și ce e acolo. Un coș cu de toate. Nuci, caju, migdale. Astea toate recuperate, proteină bună, proteină vegetală. Câte sunt? Trasă, câștigată de Adina și Laurențiu. Este! După un 1-0 tras muncit de ambele echipe, și de la Dragon și de la Leoparzi, avem 1-0 pentru Leoparzi. Lea și Izabela pentru ei, Ionela și Diana pentru Dragoni. Încă o dată, ce este în cufăr, ce e în cutie, nu se știe până la momentul final. Atenție! Ladies, pregătiți-vă! Și încep să tragă în acest moment, iată, o Ionela și Diana, forță descătușată, trage și Lea cu Izabela. Se mișcă mai mult pe șine către partea galbenă. S-au dezechilibrat fetele prea aproape acolo pentru că se pot incomoda. Diana ține practic proba, Ionela securizează din spate, dincolo. Lea și Izabela își folosesc corpul pentru coborât centru de greutate, pentru a ține cufărul. În continuare, punctul este în dispută între perechile din triburi. Perechile feminină în acest moment, Diana și Ionela, Lea și Izabela. Bravo, mă! Nu pierzi poziție! Fixează Ionela jos cu călcâie, fixează! Nu te mai tot schimba. Stă bine și Ionela. Acum! Haide, bravo Ionela, bravo! Haide! Ține! Mai aveți foarte puțin. Stai! Forțează acum. Încearcă să răspundă Lea și Izabela acestui asalt al Dianei și al Ionelei. Să zic eu că din momentul ăla în care stau plecat și greșește, lasă pe spate, lasă pe spate, lasă pe spate, Di! Au mânuși, se protejează, să-și poată proteja mâinile fetele. Izabela și Lea, iată un moment pe care l-au simțit acolo cei de pe margine din tribul Dragonilor. Trag acolo, Lea rezistă, Lea ține! Acum, trage acum! Hai, fetele mele! Hai! Mama, ați câștigat teren! Băi, deci sunteți înainte la grămadă! Acum! Hai! Trage! Trage că a plecat Ionela. Ia-ți-l de acolo! Gata, Ionela, trage! Și du-te puțin mai spate, Izabela, ca să nu te calce. Hai, ce să... Și dă-i! Hai, Izabela! Forțează, iată, puțin câte puțin și prăbușite la pământ Diana și Ionela. Un punct istovitor peste poate, super puteri. 2-0 pentru tribul Leoparzi. Victorie trasă, muncită
Izabela, Lea au luptat admirabil cu Diana și Ionela. Ești ok? Medic! Medic! Ești ok? Ești ok? Mai a doua, mai a doua, mai a doua. Dă încoace. Ușor. Te calmezi. Asta e nebunia mea! Nu plângi. Deschide mâinile, ca să deschide cutia toracică. Lasă mâinile un pic, mâinile un pic deasupra. Și calm. Ridică un pic mâinile deasupra capului ca să-ți deschide cutia toracică. Am înțeles, lasă-le atunci. Ai răbdare. Nici nu știu ce să fac, să mă Pare duc, rău, să nu? stau, să... Îmi pare rău, nu. Nu pot să mă că te-au bucur pe de luat întreg. înapoi. Vino, Diandra. Nu pot să mă bucur pe de întreg, Hai că ne nu? chemă și pe noi. Fair play și e parte din lupta de la Survivor. Vă rog. Deci, Și acum? Ce ați câștigat, fetele? Borcane cu gem! Iată, asta este prada pe care o duc în trip. Borcane cu gem, diverse fructe tropicale. Exilul a adus punct, un duel copleșitor, ne pare nespus de rău pentru colegele noastre dragoni, însă una e Lea și una e Izabela. Asta e nebunia noastră! Centimetru cu centimetru, o probă și un punct. Ține-o! Încă puțin, dar nu ține aceasta, deși era la sol. Nu! Ridică-te! Ridică-te! Punctul precedent, supramuncit, tras din toate punctele de vedere, Izabela, Lea, Diana și Ionela. Diana, regretabil, este acum sub supraveghere medicală. Ați văzut, națiune. Vom reveni cu amănunte asupra stării de sănătate. E bine, deshidratarea este mare, ziua e foarte, foarte caldă. Avem duel al băieților în acest moment. Adi și Raul, Uve, Dai și Biță. Pregătiți-vă! Iată-i acum, în tensiune. Adi, în acest moment, Adi și Raul, Uve, Dai și Biță. Trag din răzputeri, deja se clatină baierile acestui cufăr, acestei cutii cu comori. Ca și celelalte perechi care au luptat, este pe nevăzute. Am înainte? Ei au? Stai, nu, stai, Adi, stai. Adi, stai. Că vrei să câștigi, dar ai și răbdare. Biță și Uve, Dai, Stai, Adi doar și stai. Raul. Amândoi. Stați. Aproape în totalitate, Dinspre noi, triburile e ok. sunt pe margine. Avem 2-0 pentru leoparzi. Ai, ridică-te, ține așa. Săptămâna a fost dominată de dragoni, au câștigat primul joc, acela al recompensei la Punta Cana, apoi imunitatea de ieri. Însă acum trag leoparzii, nu sunt dispuși să lase. Așa, ține pe noastră. Mai rezistat. Se ridică Biță acolo, pentru că regula, vă aduceți aminte, nu poți securiza, nu poți să ții, chiar și înfășurarea acelei frânghii, nu este voie. Lea și Diandra, cu încurajări, puternicele fete ale leoparzilor, au luptat și de pe margine, și din ring. E bine oricum, calmați-vă, că mai aveți puțin. Iată cum trage acolo Raul și Adi, un asalt, rezistă Uve și Biță, rezistă din răzputere acolo perechea de dragoni. Un asalt al leoparzilor în acest moment. Adi și Raul forțează și în
acest moment, Raul și Adi aduc un nou punct al leoparzilor. 3-0. Moldoveanul meu! Herculeni amândoi, ca și ceilalți, și vom vedea. Pâine, frate, în sfârșit! Și iată ce au adus baghete de pâine din belșug în tribul leoparzilor aduse de efortul lui Raul și Adi. 3-0. Câte sunt? Câte sunt? 4. 5. Hai să ne lăsăm acum. 5! Wow! Vreau doar să simt că e caldă. Cu durere mare, mare de braț și de picior am reușit să câștigăm. Ce înseamnă asta? Că nu sunt numai mușchii cheia succesului pe traseu, ci și creierul. Deci mai lăsați harneala asta, vrăjeala asta, că n-avem creier ăștia cu mușchi, că pe strategie i-am distrus. Pentru că mușchii mei sunt rupți. Sunt rupți. Mușchi rupt. Și am învins pe creier, pe determinare, pe inimă, pe potență, din toate punctele de vedere. Love you! Așadar, 3-0 pentru Leopards. Se schimbă puțin formula jocului. O să ne luptăm 1 versus 1. L-am ales pe Laurențiu. Să vedem ce aduce ceasul. Luptă pentru dragoni, să luăm și noi ceva provizii. Avem duel individual Uve, Dai, Laurențiu la 3-0 pentru tribul leoparzi. Domnilor, luați-vă pozițiile. Pregătiți-vă. Prin acest moment este pe brațele, voința lor, modul în care își așează trenul superior Uve și Laurențiu. Fiecare dintre băieți luptă foarte bine. 3 puncte pentru leoparzi. Tinează Laurențiu, trage Uve. Foarte, foarte aproape. Centimetri despart pe Uve de a aduce primul punct în tribul dragonilor, dar Laurențiu, cel care a adus primul punct al jocului alături de Adina, rezistă în luptă. Gata! Însă în acest moment Uve a tras această cutie cu comoara proviziilor la el. A rezistat Laurențiu, punct adus de Uve, este primul pentru dragoni în bătălia de astăzi. 3-1 pentru leoparzi. Punct tras, punct muncit. Tribul este primul al vostru. Are nevoie Uve Dai de susținere. Ia să vedem. Iată ce a câștigat Uve Dai pentru tribul său în acest moment. Avem un duel al fetelor în acest moment, din nou individual, Ina Șan și Diandra. Prima oară în probă Diandra, Ina a mai dat această luptă în pereche. Ladies, pregătiți-vă! Pregătiți-vă! Atenție! Și iată, se trage și se trage tare. Și piciorul din urmă sprijină. În general la Survivor, în particular în această probă, forțează Ina. A luptat cu Vasile în primul duel în tandem. Diandra e prima oară când face această probă. Cu mănuși, fetele, și iată, trage, se mișcă cutia dintr-o parte în alta. Își impun voința fetele asupra acestei frânghii, acestei parâme. Și Ina, din răzputeri, în imunitatea săptămânii trecute, când am avut acea luptă extrem de puternică a leagănelor care se balansau, la primul nod. a ei, ai dragonii,
ai Inei Șan au avut ceva de spus împotriva ei pentru că n-a tras fizic foarte mult, nu prindea proba. Iată ceva folositor de mâncare pentru triburi. Iată, caută acolo mai multă sfoară. Diandra a reușit Ina Șan să oprească acest atac al Diandrei. Trage Diandra cutia către ea, centimetru cu centimetru, o probă și un punct. Forțează, iată, cât se poate, cum se poate, pentru a ține și a patinat. Iată, la sol în acest moment și încă puțin, dar nu ține aceasta, deși era la sol. Ține acolo. În acest moment au avut secunde bune în care era la sol, Ina a rezistat, a revenit, practic. Diandra nu a tras până la capăt și atunci punctul este în continuare în 5 evoluție. centimetri sunt, 5. Forțează Diandra, iată, în acest moment să tragă. Ține Ina acolo, iată. Încă în joc, la 3-1. Nu mai are cum. Nu se lasă Ina Șan, a venit, a avut și colan de imunitate personală, a avut și duel eliminatoriu din care a revenit un duel extrem de dur cu Mario, vă aduceți aminte? Super Mario, îi spuneau dragonii, acum luptă Ina Șan în acest moment cu Diandra și iată, punctul merge la Leoparzi, 4-1, Diandra Ina Șan, după un efort supraomenesc pe care l-au oferit Ina Șan și Diandra. Serios, ai 39 de kg 40 și ai 41 cât ai și ai rezistat. 4-1 pentru Leoparzi și vom vedea acum ce a adus în trib. Unde arahide sau ce e? Peanut butter, unde arahide, adus de Diandra în tribul ei. 4-1 și 3 borcane de unde arahide aduse în trib de Diandra. Băi, e zenici pentru creierul meu ce se întâmplă acum. Asta e cea mai bună de până acum. Bravo. Cea mai bună de până acum. Bravo, În afară băi, de... asta o lingură, știi cum o lingură. Băi, uite cât avem acolo, frate, și împărțim câte o lingură. Pentru tribul Leoparzilor și avem așa, un combatant al vorbelor, Sebastian Coțofană, puternic în minte, trup și spirit, luptă cu un dublu campion mondial la culturism, Raul. Leoparzii și dragonii în acest moment dau o nouă luptă în cutie, pe nevăzute, vom vedea ce este. Atenție, pregătiți-vă. Raul și Sebastian. Și-a călit musculatura Sebastian aici, în Survivor, astfel încât, dacă acasă poate că un sportiv de talia lui Raul ar fi tras acea cutie imediat. Iată aici rezistența opusă de aceste săptămâni în care s-a călit Sebastian. O tehnică pe care Raul încearcă să o adopte, o mai făceau pirații, să tragă. În saltul rezistă Sebastian Coțofană. Este în sine un moment. Forțează și rezistă din nou, iată, într-un picior, practic, Sebastian trage acolo, Raul desfășoară frânghie, rezistă, din nou Sebastian Coțofană. De capătul celălalt este Raul, care trage, se ridică acum. Secunde de foc, secunde incandescente, trage și... Punctul merge la Leoparzi, o luptă pe cinste pe care a oferit-o Sebastian Coțofană. Este 5-1, punct adus de Raul. Raul deschide și dă-le... Paste! Paste, spaghetti! Pe toate le duce în trib Raul după acest punct. Aici avem o masă, frate, bună. Da, mai câștigat. Bă, care zicea de tăiție de casă cu? Mai e ceva acolo, să nu le păcălim. Următorul joc. Începe un nou punct în acest moment, Vasile și Adi. Dacă vikingii ar fi avut gladiatori, Adi era unul dintre ei. La fel și Vasile, călit în luptele de la Survivor, partea tribului dragonilor. 5-1 pentru dragoni, soarta se poate schimba oricând, încă o dată pe nevăzute, o nouă luptă. Atenție, pregătiți-vă.
nevăzute. Ce să fie oare în cutie e greu și e greu pentru că ora este înaintată, pentru că sub acest soare își duc, iată, lupta, rezistă Vasile acolo, încearcă să stea pe trasă, trage acolo, iată, Adi. Încă puțin, dar trage, ce bine rezistă Vasile acolo. Iată-l pe Adi cum trage, cum rezistă asalturilor Vasile. E foarte aproape cutia, dar se mișcă înapoi către galben. Vom vedea. Trage cu șoc Adi. Și în acest moment pe spate Adi. Raul și Laurențiu sunt lângă el acolo, aplaudându-l, luându-l în brațe, la fel Uvedai pentru Vasile. 6-1 pentru Leoparzi. Dintr-o bucată, ești de la Bărlat! Păi și ce, mă, adică te bucuri? Păi normal, că am adus Hai să luăm prima dată. Bă, prima dată hai să luăm ăla. Cel mai rapid punct boss, dar cu cine l-ai adus? Da, frate, dar l-ai bătut pe Filip. Și avea așteptări oamenii de la tine. Te-ai pus... Adică așa e liniștit. Ai bătut și mai omul. Hai, Adi! Dar n-ai cum să o luați pe mine, că Era nu sunt Filip. altă tehnică, acolo. Adi, Adi, ușor. Ce ți-ai dorit să fie înăuntru? Ce-ai dorit? Ouă! Nu pot să cred. Păi n-avem, nu se poate. Vreau. Atunci hai să vedem. Ouă de... dragoni! Ia să vedem. Stai, ridică-mă ăsta ca tu, Ia, tu. amândoi. Sunt prea inteligent! Mai că nu zice că ăștia 20 de ouă. 21! 2 plusul egal 3! 3 e cifra mea a destinului! Hai, văzut! Vai! Gata, cam 20 de ouă pe care Adi, epuizat din toate punctele de vedere, le duce în trip. Ce-am vrut s-a întâmplat, băi, ce-am vrut s-a întâmplat, băi, ouă! Frate, cel mai complet aliment pe pământ, unul dintre cele mai complete alimente de pe pământ, ouă. 6-1 în scor, dar Ina Șan are tăria, puterea și motivația să-i țină pe dragoni în luptă. Îi răspunde Larisa, prima oară face această probă. Atenție, ladies! Pregătiți-vă! Luați pozițiile și... Ina Șan a luptat cu 3 fete, a pierdut în fața Diandrei la individual și apoi alături de Vasile în fața Adinei și a lui Laurențiu. Acum, Larisa luptă din nou pe nevăzute, din nou trag fetele pentru ce este în cutia cu comori, practic proviziile. Ina, a treia luptă, a coborât centru de greutate, centimetru cu centimetru, trage Larisa. Un eventual punct al Larisei ar închide jocul la 7-1 sau Ina Șan poate să aducă un nou punct al dragonilor, cel precedent fiind adus de Uvedai, care este cu sfaturi, cu încurajări pe margine pentru ea. Forțează, iată acum Larisa simte că Ina mai are puțin și în acest moment, iată pe Ina, se ridică Ina și își revine. În acest moment încearcă din răzputeri Ține. să tragă, iată, să consolideze, spune Raul. Și sfaturile de pe margine sunt importante. Larisa încearcă, iată, să învingă rezistența pe care Ina o adună, este formidabilă. Rezistența Inei Șan rezistă în acest moment. Fetele la circa 30 de metri una de cealaltă, despărțite de această cutie care mai are puțin și în acest moment, final de punct și final de joc, Larisa aduce punctul final în fața Inei, care lupta a treia oară, 7-1 în favoarea tribului Leoparzi. Nu e China, bravo, oricum te admir pentru tot ce ai tras. E crunt de N-aveam greu. cum să mă țin, îmi tremura picioarele. Bravo, oricum. Mama, mănâncă, ce-am șocamaria! Ce-ți mănânc? Ia să vedem. O selecție de mezeluri, de salamuri. Luați câte și
Băi, nu luați, mă, nu! Nu se strică! Băi, nu luați, mă, acum! Ia, mă, una! Ai una de căciulă! Luați! Asta punem în pasta. Hai! Și încă una! Una! O selecție de salamuri locale dominicane. Mamă, nu cred! În orez, în paste, nu? În paste! Am uitat cum e să mănânci carne. Mulțumim lui Dumnezeu pentru acest câștig și acum nu ne rămâne decât să creăm noi rețete la câte bucate am câștigat cu toții astăzi. Doamne ajută! Și am ajuns la final de joc, final de săptămână din perspectiva jocurilor. 7-1 pentru leoparzi. Bine! Aplauze, adagio de aplauze vreau să aduc tuturor fetelor care au intrat pe traseu astăzi. Avem Diana sub supraveghere medicală la Dragoni. Revenim cu amănunte, e bine. Ionela și Ina Șan de 3 ori. De asemenea și voi, la leoparzi ați intrat. Fetele au dus greul, au tras la propriu și la figurat, așa cum au făcut-o și băieții. Bravo și vouă, Dragoni! Bravo tuturor! Leoparzi, rămâneți pe loc să vă răcoriți, că mă gândesc că asta așteptați. Da, Hell, Energy, partenerul tău, da, este în fața provocărilor. Cu Dragoni, mergeți în camp, știu că sunteți întotdeauna atenți să faceți lucrurile frumoase acolo, reflectați la ce se întâmplă în această emisiune și cu voi, ca trib, și cu voi, ca indivizi, ca jucători. Bucurați-vă, pentru că bucuria asta e a voastră, nu se mai întoarce. Și despre toate lucrurile care vin vom vorbi la Consiliul Tribal. Mai departe, națiune, urmează un nou moment frumos, că asta e joaca, asta e show-ul, ăsta e Survivor. Pe curând! Tatu, mama! Aoleu! Vai, cât de rece e! Doi, trei și... Sunetul victoriei! A doua oară. Cheers, toată lumea! În cinstea la victoriei și a Survivor România 2025. Cheers, așa să ne ajute Dumnezeu de aici înainte! Doamne ajută! Hello, să ne deschide apetitul pentru noi rețete, paste, cărniță, ouă, ce mai, unde arahide, pâine. Haide să mâncăm! Hai! Hai! Jumătate. Fix ca data trecută. Dar stai puțin, Larisa, că nu mai gândește creierul meu chiar cum trebuie și am nevoie de un pic de răbdare.
M-am trezit ca de obicei bine, cu poftă de mâncare. Foamea e prezentă în fiecare zi, în sufletele, în inimile noastre. În dimineața asta m-am trezit mai bine. În timpul nopții nu m-am regăsit foarte bine pe locul meu pe care eram de obicei. Am avut parte de câteva sechele în urma probei în care am reușit un pic mai devreme să ies din concurs. Urmează primul consiliu în care pot vota și în care pot fi votat. Sincer, am dormit foarte relaxat, nu fac nicio grijă. Consider că am adus aport echipei, atât pe traseu cât și în camp. Dragilor, mâncăm înainte de un consiliu? Mâncăm și noi sănătos? Stăm relax. Împărțim și brânzica? Da. De data asta împărțirea brânzei a decurs foarte ok, respectuos, ne-am înțeles destul de rapid, a mers tot în regulă, nimeni nu a schițat nimic, fiecare cu brânza lui, cum s-ar spune. Pot să zic că este a doua oară când mă bucur atât de mult de experiența Survivor, pentru că în sfârșit am câștigat prima dată după proba cu noroiul și a doua oară după această bine meritată recompensă. Am simțit-o ca pe o recompensă. Așa, zi minunată? Doamne ajută! Mâncare! Hai, popica noastră cea de toate zilele. Sabia lui Zoro. Peanut butter. Ce-o fi aici? Pâinea. Aici sunt ouăle. Ai grijă la ele! Ne-am culcat cu stomacul gol și sufletul împăcat și mă gândeam să vezi mâine dimineață când ne-om pune la un mic dejun baban, cu ouă, cu de toate, cu gem pe pâine. Cum Dumnezeu să uităm pâinea asta cea de toate zilele? Doamne, îți mulțumim pentru ea! Mărturisesc că pentru mine este prima dată când am mâncat combinația asta de unde arahide și dulceață. Vreau să vă zic că m-am îndrăgostit iremediabil, iubesc combinația asta, o să o mănânc și acasă și o să plec cu Survivor Cookbook la Suvrat. Doamne, zici că nu suntem oameni primitivi, jur! Sunt foarte supărat că un membru al echipei noastre o să plece acasă, mai ales că am câștigat acest joc de provizii, iar starea psihică a echipei a crescut și toții suntem foarte fericiți pentru că am mâncat. Încă puțin și mergem la consiliu. Da. Uite și părdiță. Participăm la el, yay! Îmi pregătesc ținuta. Ce
Ce-ți faci acolo? Niște brățări, niște alea. Credeți că Iza și astăzi o să zică că toți sunt niște mincinoși și falși? Sau? Păi eu nu am înțeles dacă Iza a spus despre noi sau despre... Nu, de-a Băi, lui, sincer, de-a nici ei. eu nu prea am înțeles un piculeț. Era la adresa tuturor. De-a ei zicea că sunt De toți ei? perverși. Dar Iza mai exact cu cine e în echipă acolo? Eu, din câte am înțeles, ăștia exilații și-au făcut alianța lor dinainte să vină în trib, știi? Lea cu jandarmul, am înțeles că se înțeleg mult decât bine. Și văd că Lea are o relație destul de bună cu Izabela. Deci se cam mențin ei acolo, toți trei, la o bucată. Să vedem dacă îi aduce puncte lui Laurențiu, care e capitanul echipei, by the way. Ca să știe dacă îi dă de mâncare la Laurențiu, nu? Dacă îi face foc. Dacă Dar nu-i Laurențiu acum capitan. Dacă mi-aduci puncte, mie, dacă mi-aduci... Laurențiu l-a băgat capitan acum pe Raul, așa au zis. Am încercat să analizez tot ce se întâmplă cu Raul, însă am acolo un semn de întrebare pentru că e cam neclară situația, poate și este prea devreme să judec. Credeți că există tensiune între Laurențiu și Raul? Sau cum? Nu cred. Eu Nu, nu că am acum au stomac perceput încă relația lor. Nu cred. Eu nu-mi dau seama Raul cu cine și-o dă mai prietenos. Exact, nu mi-am dat încă seama ce face el E la acolo. început și încă încearcă să zic așa, să probeze apele. Și probabil e un picuț precaut acum la început. Acum depinde cât reușește să controleze chestia asta. Undeva va trebui la un moment dat să ridice steagul, că dacă nu se prind și ceilalți. Clar este că lui Laurențiu i-ar fi plăcut să-l aibă ca aliat pe Raul. Însă, în același timp, am impresia că este acolo o mică concurență între ei doi, despre care nici ei nu vorbesc, dar cred că mai mult Laur este intimidat de Raul decât Raul de Laur. Mă gândesc că probabil Raul a luat coloanul de imunitate, probabil, și dacă el a luat coloanul de imunitate, o să fie clar după cu cine, în ce gașcă este, după ce scoate pe cineva la vot. Da. În funcție de asta. Și probabil dacă a luat el coloanul, o să o scoată pe Adina. Așa mă gândesc, sincer. Da. Da. Din punct de vedere strategic pentru dragoni, cred că ar fi bine să iasă tot o fată, pentru că dacă rămân în doi băieți, cei doi băieți o să intre foarte des pe trasee și asta înseamnă că o să se familiarizeze mult mai repede decât noi. Și băi, Eu cred că sunt vizată de vot astăzi. Și eu cred. Sincer, sora mea, și eu cred, dar știi cum, măi, că am zis, chiar vorbeam așa, prin camp și așa. Nimeni nu e exclus. Normal. Stai liniștit, adică cine n-are colanul este vizat. M-am retras în pădure singură pentru că am vrut să mă liniștesc, să-mi readun puterile pe care le-am pierdut la meciul de provizii, pentru că m-a secat cu totul. Dar de cine crezi că ești vizat așa, sincer? De la Risa și de Diandra, îți dai seama, cu cine m-am certat. Da, e și Ele asta. le-au luat personal, bănuiesc. Adică ele când votează, acum votează, nu votează pe cine a adus puncte, votează pe personal. Cu ele am avut mici schimburi de replici, care pentru mine au fost unele, eu le-am uitat, dar sunt sigură că sunt genul de persoane ele care când ar prinde ocazia s-ar răzbuna. Astăzi la Consiliu mergem cum să întorcea Cezar în Roma după cuceriri, în sunet de fanfară, cu zâmbetul pe buze, veseli, voioși.
Consider că consiliul acesta este foarte binevenit tribului, pentru că trebuie să ne triem. Nu toți suntem buni, nu toți avem loc aici. Trebuie să rămânem, din păcate, din ce în ce mai puțini. Ceea ce vreau să vă dezvălui din nou, doar vouă, și ceea ce concurenții nu știu și nici nu vor afla în această seară, este faptul că este ultimul consiliu tribal de aici. Ești o fată super mișto, ca și om. Tribul a nominalizat, tribul Leoparzi a votat. Iar primul vot, iar ultimul vot din urna de astăzi este... Bună seara, Națiune Survivor! Urmează un nou consiliu tribal, în urma căruia, la finalul nopții, unul dintre concurenții din tribul Leoparzi va părăsi competiția. Singurul protejat dintre ei este Adi, deținătorul colanului de imunitate personală. Ceea ce vreau să vă dezvălui din nou, doar vouă, și ceea ce concurenții nu știu și nici nu vor afla în această seară, este faptul că este ultimul consiliu tribal de aici, în care concurenții se vor afla în această formulă, respectiv Leoparzi și Dragoni. Săptămâna viitoare urmează unificarea, iar Leoparzii și Dragonii vor deveni un singur trib. Din păcate însă, nu toți concurenții care vor scăpa de această seară eliminatorie vor ajunge în tribul unificat. Ci urmează în curând o altă probă de foc pe care vor trebui să o treacă pentru a ajunge acolo. Însă până atunci, concurenții sunt pregătiți pentru un consiliu tribal în această seară, așa că să nu-i lăsăm să aștepte. Bună seara, triburi! Bună seara! În această seară, pericolul eliminării planează asupra tribului verde, iar unul dintre leoparzi va părăsi competiția. Singurul protejat este Adi. Mă bucur să le văd pe Diana. Mulțumesc. Și pe Ionela. Mulțumesc. Care au fost puse la grea încercare la ultimul joc. Diana, n-ai plecat tu, ai plecat așa cu surle și trâmbițe de la joc. Cum te simți? Capitane, mulțumesc. Aparent eu am avut parte de încă o recompensă. Am mers cu mașina personală prin Dominicană. Corect. Am avut parte de niște acupunctură gratis. Dar sunt mai bine, îmi revin. Și aparent, ce nu mă omoară, mă face mai puternică și atât. Și chiar mai puternică. Ionela, ai venit cu totemul de imunitate adus la joc, dar ai venit și cu un machiaj. Cum de machiată la Survivor? E greu în jungla dominicană să arăți bine, dar am găsit tot felul de trucuri. Ina ne inspiră cu partea de fashion și am împrumutat trucurile ei de make-up astăzi. Aici, apropo de tribal fashion, ca să spunem așa, Ina. Ina, o ținută despre care noi, dacă vă aduceți aminte, am vorbit despre ea, să apuci să o mai porți. Exact. Pentru că nu reușisei atunci și pentru că nominalizarea, urnele, duelul puteau să facă această ținută doar un cum ar fi fost să... Dar iată că acum ești aici. Da, uite, acum o port. Data trecută știam că voi fi la duel și nu mă mișcam destul de liberă, probabil, în această ținută și nici nu aveam chef de petrecere, să zic așa, să mă îmbrac, să mă costumez. Acum, mie îmi place mai mult cum arată acum. Am bătrânit ca vinul. Tot mai frumoasă este decât când era verde și proaspătă. Sper că o să o pot duce acasă și să reziste în continuare. Poate o să o scot la licitație, cine știe. Este făcută de Sebastian, felicitări, îmi place foarte mult. Îl văd și pe Sebastian ca pe un luptător precolumbian din triburile vechi. Ia să-l vedem. Sper să țină aici legăturile astea, că altfel rămân închiloși. Și noi sperăm. Națiunea e atentă. Da, deocamdată suntem bine. Înțeleg că de la tine, tu ești în spate
Pe partea asta creator, completitul, designer. da. Pe partea completitul m-am ocupat. De fapt, eu încercam să fac ceva pentru mine și a venit Ina și a zis că ce drăguț e, ce bine arată. Zic, hai mă să fac pentru Ina, că ea oricum e mai în comuniune cu natura și cu spiritul ăsta tribal. Și apoi, într-adevăr, cum a spus și ea, săptămâna trecută voiam să fac și pentru mine, dar nu era chiar cel mai festiv moment pentru tribul nostru. Nu era un moment potrivit și am lăsat-o pe săptămâna asta și Ina mi-a întors și ea serviciu în sensul că ea s-a ocupat de codițele mele de cornrows și Ionela s-a ocupat de make-up. În rest, totul făcut manual, cu ce am găsit pe plajă. Cam asta e și ce m-a ambiționat cel mai tare, de fapt, capitane, ai fost tu, pentru că de fiecare dată, la fiecare consiliu, arătați foarte bine. Băi, da, fetele, cum arată, băi, da, ce gătite sunteți voi, fetele, da? Niciun băiat. Zic, păi stai, mă, să mai veniți și noi din urmă, mă, păi ce facem? Și uite așa, acum vreau să mai egalăm situația. Am ajuns la momentul votului. Vostru trib al leoparzilor. Trib al leoparzilor, puteți merge să vă exprimați votul. Diandra, poți merge, te rog. Izabela, ești votul meu pentru că există un parcurs camp, traseu constant. Omul este făcut să evolueze și ai demonstrat de nenumărate ori că faci parte uneori din categoria PNG-urilor, adică persoana non grata. Nu încurajez chestia asta și ești totuși într-un show în care își doresc foarte mult să fie. Mi se pare că nu ești suficient de recunoscătoare pentru locul tău aici și nu-i respecti pe cei din jur. Și toți avem povești triste de viață, într-o oarecare măsură. Cred că e o strategie în echipă și așa e mai bine. Doar eu am ales-o.
Sunt sigur de asta. Voi vota obiectiv, din punct de vedere sportiv. Ești o fată super mișto, ca și om, însă în ultimul timp nu ai mai adus un aport echipei. Mai ai de învățat foarte multe, ești o fată super mișto și dacă voia Domnului va fi să rămâi, vei rămâne. Nu e nimic personal. Besos! Tribul a nominalizat, tribul Leoparzi a votat. Iar primul vot este dedicat și scris în sensul ăsta Adinei. Adina. Un vot Adina. E cu un zâmbet. Am citit. E cu zâmbet. Dar e vot. Al doilea vot. Al doilea vot este la fel cu dedicație de zâmbet, dar este pentru Izabela. Un vot Adina, un vot Izabela. Și-o pus zâmbet. Următorul vot. Izabela. 2 voturi Izabela, un vot Adina. Următorul vot. Larisa. 2 Izabela, 1 Adina, 1 Larisa. Ai auzit? Larisa, îi vot? Nu. Calmează-te. Adina. Să fie tăiat din 4 Izabela. 2 Izabela, 2 Adina, 1 Larisa. Sper că e 4 Izabela să voteze ceilalți 4. Cred că jandarmul sau Izabela.
Adina. 3 Adina. 2 Izabela. 1 Larisa. Și cu piatra. Izabela. 3 Adina. 3 Izabela. 1 Larisa. Egalitate și mai avem doar un vot. Ar putea fi Izabela, ar putea fi Adina, ar putea fi Larisa, ar putea fi oricine în afară de Adi. Tensiunea crește și e și firesc, pentru că nimeni nu vrea să plece în niciun moment al acestei competiții. Iar ultimul vot din urna de astăzi este... Iza. 4 Izabela, 3 Adina, 1 Larisa, ceea ce înseamnă că, Izabela, tu ești concurentul care intră în duelul eliminatoriu deocamdată din partea tribului. Pentru că va trebui să aflăm și cu cine te vei duela, în opinia purtătorului de colan. Izabela, te așteptai? Da, domnul Dan. Da? Da. O vedeai venind. Dar ai văzut ce aproape a fost? Aseară l-am visat pe fratele meu. Pe frate? Da, fratele meu care a murit. Îl iau ca pe un semn. Și știu că pot. Și astăzi o să-mi dovedesc mie și celor din tribul acesta că pot. Pentru că ieri am tras cu mâinile și cu picioarele. Cum se vede, sunt vânătă peste tot. Mă dor tendoanele, mă doare spatele. Fetele au leșinat la cât am tras eu cu Lea. Astăzi mă simt mai puternică ca oricând și o să înving. Și asta e nebunia ta. Și asta e nebunia mea. Haideți să vedem cuvântul lui Adi, purtător de colan de imunitate. Pe cine vede Adi potrivit pentru a trimite la duel cu Izabela? Adi? Având în vedere că se clasează cam la același nivel în ceea ce privește puntaverajul, Adina, cred că ea ar fi cea mai potrivită să meargă la duel cu Izabela. Adina. Deci tu spui Adina. Da. Adina, ai scăpat de votul tribului, zici cum ce noapte de consiliu de fiecare dată, dar iată, ești nominalizarea lui Adi pentru duel. Te așteptai? Da, 100% mă așteptam. Însă sunt pregătită să lupt. O să lupt până la capăt. Dragile mele, să mergem la urna destinului să vedem Izabela dintr-o lovitură ce va rezerva oare. Alege atentă, poate fi sânge și atunci rămâne duelul fixat de Adi cu Adina, sau poate fi apă și în acel moment tu poți alege pe altcineva. Izabela, te rog, sparge urna. Apă! Rămâne Adina.
Și rămâne Adina. Dacă așa a fost dat, merg cu ea până la capăt. Vă urez succes amândurora, frumos. Duel între fete, duel eliminatoriu, ca de fiecare dată, cu durere, pentru că pleacă oameni cu mare personalitate și aceștia sunteți voi în această etapă, dragoni și leoparzi. Atât pentru aici, atât pentru acum, pentru că noi cu leoparzii mergem la duel. Mulțumindu-vă, dragoni, pentru prezența în formă și fond și în această seară. O să vedem cine rămâne dintre fete data viitoare la joc. O noapte tihnită vouă, iar leoparzi mergem la duelul eliminatoriu. Ce aveți de făcut? În spatele vostru o masă pupitru înclinată. Are niște forme pe ea, masa respectivă, și o bilă. Bila trebuie aruncată de voi, o vedeți în partea dreaptă a mesei. Aruncată și lăsată să vină, ea se va lovi de aceste forme circulare până vine în partea de jos a mesei. Ce aveți voi de făcut cu spatele la această masă, dar auzind bila și văzând-o permanent, să asamblați, să faceți acest puzzle din piese mari de lemn, galbene respectiv verzi. O să vă rog să-l asamblați în prima jumătate a mesei, din coace de marcaj. Cea care termină prima câștigă. Acum, evident că e un skepsis aici. Bila de care vă vorbeam, ea trebuie permanent să fie în lovituri pe masă. În situația în care ea ajunge pe șgheab și gravitațional jos, o luați și în momentul ăla, asta e regula esențială, vă opriți din puzzle și dați drumul la bilă din nou. În oricare moment al acestei probe, bila trebuie să fie în mișcare pe această masă. Acestea fiind spuse, nu mai ezităm, nu mai pregetăm, pentru că vreți să arătați că meritați să vă întoarceți în Survivor. Baftă amândurora! Mulțumim! Mulțumim! Amândouă, competitoare de forță din tribul leoparzi, baftă! Mulțumim! La semnalul meu, vă veți întoarce, veți lua bila și o puneți în mișcare. Deci, fetele, e clar, puteți să-l faceți și în față, pe masă, da? Izabela, Adina, cum vă e ușor, zid sau orizontal? O imagine principală și detalii stânga-dreapta asimetrice. Au coloane de imunitate personală, au adus puncte pentru tribul din care au făcut parte triburile. Trei, 2, 1, porniți! Dârze, fetele puternice oricum și-au marcat existența la Survivor. Așteptăm, Adina. Au coloane de imunitate personală, au adus puncte pentru tribul din care au făcut parte triburile. O imagine principală și detalii stânga-dreapta asimetrice. Calm, focus, focusul ăla, nebunia voastră, aia pe care o știți, la fel și Adina.
Priviți de jos în sus, priviți din lateral ce schimbări pot să fie. La fel, Adina. E de la capăt. Iată, în acest moment, Izabela. La o piesă. Acum ambele fete îl fac în planul orizontal. Nu te mai uita la mine, ce te uiți la mine? Uite-te la puzzle. La Adina este bine. E bine? Da. La Adina este bine. A terminat Adina. E bine? Este bine, Adina? Nu cred. S-a făcut. Nu cred. Camera vede de sus. La Adina este bine. Ce să mai... E greu, dar... Nu mai vreau. Mai vrei? Nu mai vreau. Nici nu realizez că ai făcut ceva bine. Da. Bravo. Nu pot să realizez. Unde ții capul, creierul și focusul? Realizezi că ești aici, ești la duel, știi că ești aici. Revino. Adina, nu știu dacă să ne bucurăm sau nu, jur. În realitate, fată. Te-ai pierdut cu fire, ai pierdut din cauza ta. Te-ai pierdut cu fire. Ce mama măsii de asta. Adina, poți merge, te poți alătura. Vino aici, tribului, Adina. da? Mersi. Îmbrățișează-o. Iza, tu nu ai trecut așa degeaba pe aici. Asta e nebunia mea. Asta e nebunia mea. Va rămâne vorba unui sezon, va rămâne vorba lor. A leoparzilor, da? Ai luat colan de imunitate când ai pierdut un vot. Deci asta spune multe despre cât de dârză ești. Tu ai spus de multe ori, și mamă și tată, fii Iza, rămâi Iza și te roagă domnul Dan, fii calmă, pentru că de cele mai multe ori, și nu e în fața ta soluția, e câteodată e fix acolo, în acest moment, drumul tău se oprește la Survivor și chiar lacrimile astea autentice te arată exact ce ne-am dorit în acest sezon. Autentici, curajos, asumați, verde în față. Vreau să... Te rog, să spune. vă mulțumesc. Da. Și o să povestesc experiența asta foarte frumos, pentru că am avut o realizare aici. Și am învățat multe. Și chiar așa cu echipa pe care am avut-o și am fost, că ne-am certat, că am avut mici dispute. Diferente, da. Sau echipa adversă. Nu o să țin dușmănie pe nimeni, pentru că nu sunt genul de persoană care să țină dușmănie. Îi respect pe toți în mod egal. Și restul cred că o să le zic lor ce am să le Păi zic asta am să te personal. rog, da. Atâta, Izabela, exilul, l-ai marcat, a tremurat acolo, apoi campurile, apoi traseele și rămâi și în amintirea lor și în amintirea celor de acasă. Survivor România, lăsați-mă pe mine domnul Dan. Da, vă rog. Românii, să știți că asta este nebunia mea și o să mă întorc cândva la Survivor. Și să știi, Dominic, că mama ta este un leopard. Acum această flacără se stinge O să aici. tatuez. Da, flacăra Survivor, sunt sigur și chiar vreau să o văd, Izabela, O să da? vedeți, mi-a făcut plăcere. Poți merge liniștită să ți-ai rămas bun de la ei?
de la cei care ți-au fost leoparzi și aproape. Patru concurenți. Bună, Muritane, și că te-ai pierdut cu firea de aia. Felicitări! Pentru subitatea, un pic mai stângă. Ai grijă pe tine. Și voi ne auzim acum? Să te uiți la episoade și să vezi greșelile și o să vezi. Hai, te dă la moto, da? Iertați-mă că pot să mă duc să fac baie. Iertați-mă că pot să mă fac baie. Să mănânci clătite. O să mănânc clătite, să știți că o să mănânc pizza. Carne la garniță. Pizza. Carne la garniță. Tu, sora mea, ce vrei? Un cocktail, ceva? Mămăligă cu brânză și smuțel. Mămăligă cu brânză. Da. Tu, Carne la ție-ți garniță. trimit. Am trimis, băi. Hai, du-te. Te lași nervii voștri. Eu să-i las. S-a găsit cine să-i dea sfaturi lui Vichingo. For my father and my family! Iată a tras tare acolo, Lea mai are un balansul final și punct pentru leoparzi din nou, aduce Izabela. Izabela este cea care plasează minge. Și 3 bile introduse de Izabela. Și verdele învinge. Din nou, iată cele două, Izabela și Adina. Titi, ne vedem în Tenerife. Asta nu rămâne așa, să știți că mi-au revanșat România. Domnul Dan, vreau să mulțumesc și eu. Mi-a revenit glasul. Da. Să ai grijă de cărticiunile mele de rugăciune. Mi s-a spus că trebuie să mă împământez și sunt de acord cu toată echipa mea. Mai mult focus și sunt recunoscătoare că sunt aici. Am avut un noroc mare, mare, mare și mulțumesc lui Dumnezeu că încă sunt în acest trib. Aceasta a fost Izabela. Domnul Dan. Cred că cuvântul ăsta calm, pe care l-am aici, cred că l-am spus. Da. Nu, dar eu l-am spus în seara asta. Calm. Dar până la urmă sunteți luptători și sunteți asumați. Și asta a fost maniera ta de a fi la Survivor. Mergi cu drag, cu bine pe mai departe acasă, inspiră-i, vorbește-le despre noi. O să vă vorbesc, vă dați seama? Așa, să te auzim, Pe tine o să te vorbești cel mai de rău, pentru că ai țipat la mine, gata, m-am supărat, de-aia și plec acasă. Asta e. Am Izabela, făcut-o pentru noi. Doamne, cu plăcere. Cu drag și cu bucuria că am fost. Să ne auzim cu bine, ne vedem în vacanță. Drum bun! Pa, la revedere! Am mai stins o torță, însă ea rămâne. Izabela o să aibă grijă să o țină acolo cu intensitate aprinsă. Atât pentru această săptămână, dragilor, mergeți și voi la odihnă în camp, pentru că urmează o nouă săptămână. Națiune Survivor România, leoparzi adevărați, feline. Asta a fost duelul. Atenție, vedere din spațiu și, în primul rând, calm, dacă se poate. De-aia e greu aici la Survivor, de-aia sunt super eroi acești oameni minunați. Și noi de aici vă spunem noapte ticnită și pe săptămâna viitoare, națiune! Tot ce știam până acum despre Survivor, cred că o să se schimbe complet. Se schimbă vremea! Atențiune, atențiune! Unificarea se află la doar un pas! Am reușit, băi! Am reușit!
Greul abia acum începe. Fiindcă în scurt timp competiția va trece la un nivel superior, mult mai intens, mult mai complex. A sosit clipa să aflați ce vă așteaptă mai departe înainte de această bornă colosală a unificării. Îmi vine să mă iau în brațe. Am trăit 2 luni ca un boschetar, dar acum din nou sunt divă. Și să înceapă petrecerea! În curând, membrii celor 2 triburi vor sosi aici. Sunt oare ei pregătiți pentru ce îi așteaptă?